Salutare a toți și bine am găsit la un nou episod de Survival. De această dată am să strâng trestia asta de zahăr aiurită care am plantat-o. Știu, o să-mi dea păi. Nu, nu mă dă. Ok, mergem acasă. Am și o veste bună, dar și o veste rea. Veste bună e că am câine. Scuzați-mă, am strănutat. Ok. Și vestea rea că nu mai avem găini. Am pus acolo lavă din șou. Le-am omorât pe toate. Să ne simțit așa de... De fapt, mai mult e vina mea că le-am omorât. Însă o să repar această mare greșeală. Da. După cum vedeți, mi-am înălțat un pic încă un rând acest gard. Am mai făcut turnuri așa să mă pot uita la monștri. Ce mai fac? Hai să vedem. Ne urcăm aici pe scară și putem vedea monștri. Da, am armă în casă și de aici țintesc cu arcul meu. Fantastică. Într-un moment am avut noroc că am făcut episodul ăla, că am prezentat tot ce am construit în 16 episoade, pentru că se sfârșea... Nu veni. Nu veni, riști să mor. Nu veni. Sau hai. Dar dacă bubuiești de mine. Come on. Hai da. Hai mă. Ce-i frică? Și Enderman. Fiu, cât vecini. Enderman oricum rezistă la ploaie, deci cu ăla avem. Uitați câinele meu. Da, se vede așa că e cam întuneric, dar nu înțeleg, uitați. Trebuie să punem așa. Ok. Și am terminat podema și mă gândesc să fac etaj al doilea, dar m-am acoperit aici că am avut găina aia în casă. Ok. No, hai să vă arăt ce e jos. Aici jos e arhitectura mea frumoasă. Ce-am construit-o doar eu. Bine, am muncit mult și a fost nevoie de foarte mult fier să fac barele astea. Am făcut o sursă infinită de lavă. Ok, aici mergem afară. După cum vedeți. Un spider jockey! Hai da. Oh, care da? Care prostul ăla? Voi? Uitați-l pe spider jockey. Hai pe uscat să te vadă lumea. Facem și o poză. Ok. Mă omorâm! Așa. Perfecto. Aici vedeți un drum să bat. Mă scuzați că e aici asta, dar am spart din greșeală sticlă și n-am mai avut sticlă. Ok. Și aici va fi ceva casă. Dați-mi și voi niște idei în coment ce să fie aici. Adică aici ce să construiesc. Ok. Vedem aici monștri. Dar nu vin la mine, că-s proști. Ok. Ce-am vrut să vă mai arăt? Atâta. Momentan. Ok, poate ziceți de ce le faci off camera? De ce le faci off camera? Păi că nu pot filma la fiecare minut, adică fac aia, filmez, fac aia, filmez, nu. Trebuie să fac și ceva off camera, adică nu. Nu am cum să filmez atât de mult. Și de aceea zic. Seruscuțul. Ok. Avem aici nevoie de... Adică nu o să construiesc nimic în acest episod. Mai mult vă arăt ce e pe aici, că nu mai știu ce să construiesc. Dați-mi și voi niște idei ce să mai construiesc pe aici. Să mă gândesc eu mai bine. Aici afară să construim. Ce să construim mai? Dați-mi și voi niște idei și dacă îmi plac am să le construiesc.
sau chiar pe pagina de Facebook Alin Joacă YTV. Acolo puteți să-mi scrieți ce idei vreți pentru episodul 8 să cum mai construiesc pe aici. Eu aș zice să fac etajul la această casă, etajul, dar aici deasupra fermei, nu știu ce să construiesc, ceva de barat, ceva gen. Ok. Ia uitați acolo un zombie. O să vedem noi ce o să construim. Mai este timp. Nu exploda. Da, trebuia tu să explodezi. În fine, vedeți, am level 34, însă încă n-am terminat să fac cărțile. Hai să mai facem niște cărți, dacă tot nu facem nimic în acest episod super nașpa. Avem nevoie de piele, care nu știu pe unde e. Piele. Dar nici nu știu cum arată piele. Baba, așa, tot la fel. Și 3 stia de zahăr care am la mine. Trebuie să fac foi. Nu, așa. Da, așa. Hai să facem foi, după ce așa vine, nu? Așa, așa și așa, nu? Da. Și facem aici carte. Avem aici niște cărți. O carte doar. Și aici 4, ok. Și avem nevoie de lemn. Așa. Și punem aici lemnul. Așa, și asta vine aici. Aici, nu? Nu? Cum se făcea? În fine. Am uitat eu ceva acum. Vine cumva așa. Așa vine, deci. Ok, deci facem mai multe. Doar 2. Însă chiar nu știu unde să pun enchanting-ul. O să pun eu unde. Ok, și cam atât a fost pentru acest episod. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like. Și dacă încă n-ați făcut-o, abonați-vă. Ne vedem data viitoare. Eu am fost aici, Călin. Salut!